Asta e nebun. Știu. Deci, te pupăm, pa. Deci, Cine a făcut asta? deci nu pot să cred. Dar știi că ești în direct, nu? Da, am văzut că sunt în direct, am văzut pe toate monitoarele, dar ce Dumnezeu. Am văzut astăzi o chestie foarte interesantă pe internet și am să Eu fac zic că și ai eu. nebunit, tu zic ce cu tine, deci niciodată nu te-am văzut dansând. Ba da, la nunta mea te-am văzut recunosc. Dar parcă nu Hai să așa. vedem așa filmulețul pe care l-am văzut pe internet Doamne, astăzi și după Doamne, care să nu mai îmi faci surpriză de asta. inspirat. Că te-ai speriat? Nu, dar vreau să mă ridic să plec, că nu înțelegeam, zic ce cu tine. Bine că nu m-ai ridicat și eu să Hai, dau dă din drumul la buric. filmuleț repede puțin să-l vedem și te rog frumos să faci și tu, da? Să dau Poate din îl vedem buric. în spatele nostru. Doamne. Nu pot să cred. Hai, băi. Pe cuvânt, dacă aveam o altă rochie, dați să am din buric și eu.